Sunt Scarlett, 34 de ani, și tocmai am descoperit că nepoata mea de 8 ani nu este mută. M-a tras de mână și mi-a șoptit cele mai terifiante cuvinte pe care le-am auzit vreodată. Mătușă! Mama a spus, vei muri în curând, iar moștenirea bunicii va fi a noastră. Zâmbetul nu mi-a părăsit fața, dar în interior, lumea mea s-a sfărâmat în 1000 de bucăți. De unde ne privești astăzi? Lasă-ți locația în comentarii mai jos și apasă butonul de like și subscribe dacă te-ai simțit vreodată complet trădat de familie. Cu siguranță vei dori să rămâi pentru ceea ce s-a întâmplat mai departe. Permite-mi să revin la cum am ajuns să am grijă de nepoata mea, care se presupunea că este mută, în timp ce sora mea a mers să rezolve o urgență la instalații sanitare la casa de țară moștenită. Era o dimineață de marți când Madison a sunat, sunând agitată din cauza țevilor sparte și a reparațiilor costisitoare. Aș putea să o supraveghez pe Emma timp de doar 3 zile? Desigur, am spus, pentru că așa face familia sau așa credeam că face familia. Administram afacerea de bijuterii de lux a familiei noastre de când mama a murit acum 2 ani, transformând-o dintr-un magazin local de succes într-o marcă internațională. Moștenirea fusese clară. Eu am primit afacerea în care lucrasem de la 15 ani. Madison a primit conacul și câteva piese valoroase, iar micuța Emma a moștenit casa de țară. Mama știa cine fusese de fapt prezent, cine înțelegea munca. Madison părea că este deșteaptă în legătură cu moștenirea ei, vânzând mașini scumpe și genți de designer, reducându-și stilul de viață. De fapt, mă simțeam mândră să o văd pe sora mea mai mică crescând și gestionând banii responsabil. Arată cât de puțin știam despre orice. Emma a fost întotdeauna un copil atât de dulce, comunicând prin gesturi și note scrise. Medicii au spus că mutismul ei era probabil psihologic, poate legat de plecarea tatălui ei când avea 3 ani. Madison a încercat terapia de vorbire, specialiști, totul. Toți acceptasem asta ca parte din cine era Emma. Dar când acea mașină a întors colțul și vocea mică a Emei a străpuns tăcerea după amiezi, fiecare presupunere pe care o făcusem vreodată despre familia mea a explodat. Portugheza este limba noastră, limba bunicii, făcând-o și mai înfricoșătoare. Emma și-a acoperit imediat gura cu mâinile, cu ochii mari de spaimă. Nu era teroarea unui copil care a vorbit accidental pentru prima dată. Era teroarea unui copil care a dezvăluit un secret pe care nu trebuia niciodată să-l spună. M-am aplecat la nivelul ei, păstrându-mi vocea bâlând în ciuda inimii care îmi bătea cu putere. Emma, drăguță, ce-ai spus? I-a dat din cap frenetic, dându-se înapoi de mine. Tăcerea care o definise timp de 5 ani părea brusc mai puțin o dizabilitate și mai mult o autoconservare. În acea noapte, am stat trează, privind în tavan, cuvintele Emei răsunând în mintea mea. Sora mea, pe care o susținusem emoțional și financiar de la moartea mamei, plănuia aparent moartea mea. Și fusese suficient de crudă încât să o implice pe fiica ei în orice plan distorsionat își concoctase. Partea cu adevărat bolnavă, fusesem atât de mândră de Madison pentru că se maturizase financiar. Se pare că nu era responsabilă. Își lichida activele pentru că se aștepta la o plată mult mai mare foarte curând. În timp ce ascultam respirația liniștită a Emei din patul de oaspeți, mi-am dat seama că tot ce credeam că știu despre familia mea era o minciună. Dar aveam un avantaj de care Madison nu știa. Tocmai aflasem cel mai mare secret al ei. Și, spre deosebire de nepoata mea de 8 ani, nu aveam de gând să tac despre asta. Crescând, eram fiica care apărea. În timp ce Madison trăia ca o prințesă pe alocații automate, eu îmi petreceam orele după școală și verile învățând totul despre afacerea de bijuterie a familiei noastre. Nu pentru că mama m-ar fi forțat, ci pentru că iubeam cu adevărat meșteșugul, poveștile din spatele fiecărei piese, arta de a potrivi clienții cu comoara perfectă. Madison, cu 3 ani mai mică și infinit mai fermecătoare, trata magazinul nostru de familie ca pe un bancomat personal. Se mai învârtea din când în când, lua bani pentru orice eveniment social care necesita prezența ei și dispărea din nou. Mama părea că nu o deranjează niciodată. Madison trebuie să se găsească pe sine, îi spunea ea de fiecare dată când puneam la îndoială favoritismul evident. Se pare că eu deja mă găsisem muncind. Când am împlinit 18 ani, m-am înscris la cursuri de gemologie și la cursuri de afaceri, în timp ce Madison călătorea prin Europa pe banii părinților noștri.
Când aveam 25 de ani și gestionam operațiunile zilnice, Madison explora retreaturi de yoga în Costa Rica pentru a-și alinia chakrele. Când aveam 30 de ani și implementam expansiunea noastră internațională, Madison încerca să devină influencer. Partea amuzantă a afacerilor de familie este că ele dezvăluie cine se îngrijește cu adevărat de familie. Testamentul mamei reflecta perfect această realitate. Am moștenit compania de bijuterie evaluată la 3,2 milioane de dolari, plus toate activele de afaceri și relațiile cu clienții pe care le-am construit timp de ani de zile. Madison a primit conacul de familie în valoare de $800.000. Colecția personală a mamei de bijuterii vintage evaluată la $400.000 și am văzut-o pe Emma moștenind casa de țară în valoare de $350.000. Fără bani lichizi, fără venituri automate, fără fonduri de încredere pentru cineva care nu câștigase niciodată $1 în viața ei. Madison s-a confruntat brusc cu impozitele pe proprietate, costurile de întreținere și realitatea că casele frumoase nu se plătesc singure. M-am așteptat să închirieze camere sau să vândă piesele mai mici de bijuterii pentru a gestiona cheltuielile. În schimb, părea să facă față totul cu o maturitate surprinzătoare. Personalul a fost dat afară, mașinile de lux vândute, colecțiile de designer lichidate. De fapt, i-am făcut un compliment pentru că a luat decizii dificile atât de grațios. A zâmbit și mi-a mulțumit că înțeleg cât de dificilă era tranziția. Ce actriță! Ce? Și după mormântarea mamei, Madison m-a îmbrățișat plângând și a spus: "Sunt atât de recunoscătoare că te ocupi de afacerea pe care mama a iubit-o atât de mult. N-aș putea niciodată să fac ceea ce faci tu." La vremea respectivă, părea o recunoaștere, poate chiar respect. Acum, mi-am dat seama că probabil își evalua exact ce va moșteni în cele din urmă când nu voi mai fi în jur să moștenesc eu însămi. Dimineața după revelația Emmei, am privit-o pe nepoata mea cum împinge ouăle pe farfurie, umerii ei mici fiind tensionați de secrete pe care era prea tânără să le poarte. Tot arunca priviri nervoase către mine, apoi se întorcea repede când ne întâlneam privirile. "Emma," i-am spus bâlând. "Știi că te iubesc, nu-i așa?" Indiferent de ce, i-a dat din cap, dar tot nu voia să vorbească. Și știi că dacă cineva îți cere să păstrezi un secret care te face să te simți speriată sau tristă, e în regulă să spui unui adult în care ai încredere. De data aceasta, m-a privit direct, conflictul jucându-se pe trăsăturile ei de 8 ani. Practic, puteam să o văd cum se luptă între loialitatea față de mama ei și ușurarea de a avea în sfârșit pe cineva care ar putea să o asculte. După micul dejun, am sunat asistentul meu să-mi elibereze programul. Orice ar plăni Madison, trebuia să înțeleg amploarea înainte de a decide cum să o protejez atât pe Emma, cât și pe mine. Dar mai întâi, trebuia să descoper exact ce credea sora mea că știe despre legea succesiunii și dacă plănuise moartea mea încă de când a fost citit testamentul mamei. Cea mai înfricoșătoare parte nu era că Madison voia să fiu moartă. Cea mai înfricoșătoare parte era cât de mult timp părea că a planificat asta și cât de natural a implicat-o pe fiica ei în conspirație. Privind fața speriată a Emmei de peste masa de mic dejun, mi-am dat seama că nu mai era vorba doar despre bani sau moștenire. Era vorba despre salvarea unui copil de o mamă care deja o dăduse peste cap suficient încât să-i fure 5 ani din voce. Era timpul să aflu exact ce credea Madison că moștenește când eu nu voi mai fi. Am petrecut dimineața comportându-mă normal, lăsând-o pe Emma să se uite la desene animate în timp ce eu pretindeam că lucrez de acasă. Dar mintea mea era în viteză, încercând să pună cap la cap planul lui Madison. Dacă avea nevoie de acces la ceva din casă pentru a executa ceea ce plănuia, această urgență de instalație ar putea fi acoperirea perfectă. Pe la prânz, am sugerat să mergem să luăm câteva haine și rechizite școlare de la casa lui Madison. Emma a dat din cap cu entuziasm, poate prea entuziast, de parcă voia să scape de greutatea secretului ei. Vila lui Madison, moștenită de la mamă, se afla pe 3 acri de terenuri perfect întreținute, care probabil costau mai mult de întreținut decât salariile anuale ale celor mai mulți oameni. Un loc care strigă bogăție, dar șoptește faliment dacă nu îți poți permite întreținerea. Folosind cheia de rezervă pe care mi-a dat-o Madison cu ani în urmă, am intrat pe ușa din lateral. Emma a alergat imediat sus să împacheteze câteva haine, lăsându-mă să stau în vastul hol cu candelabrul său din cristal și podelele din marmură. Totul părea normal, scump și complet dincolo de mijloacele lui Madison de a întreține. Dar ceva părea în neregulă.
M-am plimbat spre biroul de acasă al lui Madison, o cameră la care nu am acordat prea multă atenție înainte. Ușa era ușor întredeschisă, dezvăluind un birou plin de hârtii și un laptop deschis. Sora mea a fost întotdeauna neglijentă cu securitatea, probabil niciodată neimaginându-și că cineva ar avea motive să investigheze afacerile private. Mătușă. Vocea ei mei m-a surprins. Stătea în vârful scărilor, cu o valiză mică în mâini. Pot să-ți arăt ceva? A coborât scările cu grijă, apoi s-a apropiat de mine cu o expresie pe care nu reușeam să o descifrez. Calculatorul mamei, a șoptit ea, arătând spre birou. Uneori îmi permite să-l folosesc pentru jocuri și pentru a tipări proiecte școlare. Știu parola. Inima mi s-a oprit. Emma, nu ar trebui. Te rog, m-a întrerupt ea, vocea ei fiind abia auzită. Vreau să-ți arăt ceva înfricoșător. Modul în care a spus înfricoșător mi-a făcut sângele să înghețe. Această fetiță de 8 ani încerca să mă protejeze de ceva ce descoperise accidental. Ceva care probabil o traumatizase de cine știe cât timp. Emma m-a condus la birou și a arătat spre laptopul adormit. Crede că nu sunt atent, dar sunt. Am văzut-o tastând cuiva despre tine. Cu degetele tremurânde, Emma a apăsat pe trackpad și ecranul a prins viață, cerând o parolă. A tastat cu grijă. Emma 2016, aparent anul în care s-a născut nepoata mea, aceeași parolă pe care Madison o folosea de ani de zile. Laptopul s-a deschis direct în aplicația Messenger, iar ceea ce am văzut acolo mi-a făcut genunchii să cedeze. Conversație după conversație cu cineva listat ca Rico-me, mesaje care se întindeau pe câteva săptămâni și conținutul era exact ceea ce alunecarea lui Emma sugerase, dar cumva mult mai rău decât cele mai rele temeri ale mele. Trebuie să rezolvăm asta înainte de revizuirea trimestrială a afacerii, scrisese Madison acum 3 zile. Va conduce pe ruta montană către întâlnirea cu clientul din Vancouver săptămâna viitoare. Liniile de frânare ar trebui să cedeze pe acele curbe. Fă să par accidental. Sora mea plănuise să mă omoare cu precizia unei tranzacții de afaceri. Răspunsurile lui Rico erau la fel de înfricoșătoare. Înțeles. Aceeași rată ca cea discutată. Plata când jobul este confirmat. Complet. Am făcut capturi de ecran ale tuturor. Mâinile îmi tremurau atât de tare încât abia puteam să folosesc telefonul. Existau 10 de mesaje, inclusiv discuții despre timp, locație, metode de plată și planuri de rezervă. Madison tratase asasinarea mea ca pe un exercițiu de management al proiectelor. Dar cea mai devastatoare descoperire a fost un folder pe desktop etichetat după S. În interior erau documente pe care aparent le pregătise pentru după moartea mea. Un testament fals în care o numea pe ea succesoarea mea în afaceri. Documente financiare falsificate care arătau o datorie de afaceri care nu exista și scrisori către clienți explicând de ce compania avea nevoie de o nouă conducere. Se gândise la tot. Emma stătea lângă mine, observându-mi fața în timp ce procesam magnitudinea trădării lui Madison. Nu știe că pot citi cuvintele mari, a șoptit ea. Dar știu ce înseamnă ucide. Această fetiță trăise cu cunoștința că mama ei plănuia să-și omoare mătușa. Nici nu e de mirare că a încetat să mai vorbească. Cum poți procesa ceva de genul ăsta la 8 ani? Am închis laptopul și m-am aplecat la nivelul Emei. Drăguță, ai făcut bine că mi-ai arătat asta. Ai fost foarte curajoasă. O să spui poliției. A întrebat ea. Întrebarea plutea în aer ca fumul. Eram eu. Puteam să dovedesc ceva din toate acestea. Ar crede cineva că sora mea îndurerată era capabilă de crimă premeditată. Mai important, cum aș putea să o protejez pe Emma de consecințele a ceea ce urma? Trebuie să mă gândesc la cea mai bună modalitate de a ne menține în siguranță pe amândouă, i-am spus sincer. Dar Emma, nu va trebui să păstrezi acest secret mai mult. Promit. Pentru prima dată în zile, ceva asemănător cu ușurarea i-a trecut peste față. Dar pe măsură ce ieșeam din casa lui Madison, mi-am dat seama că sora mea nu plănuia doar să mă omoare pentru bani. Se poziționase sistematic pentru a prelua tot ce construisem, traumatizându-și propria fiică în acest proces. Era timpul să descoper dacă eram destul de deșteaptă pentru a o păcăi pe cineva care plănuise asasinarea mea de luni de zile.
În seara aceea, după ce Emma a dormit, am stat în bucătăria mea, privind capturi de ecran care dovedeau că sora mea voia să mă omoare. Dovezile erau copăleșitoare, dar aveam nevoie de un sfat profesional înainte de a face vreo mișcare care ar putea pune în pericol pe Emma sau pe mine. L-am sunat pe James Patterson, avocatul care se ocupase de testamentul mamei. Chiar și la ora 21, a răspuns la al doilea apel. Scarlett, ce s-a întâmplat? James, trebuie să te întreb câteva întrebări legale ipotetice despre legea moștenirii. La ora asta, nu este ipotetic. Ce se întâmplă? Am respirat adânc. Dacă mi s-ar întâmpla ceva, ce s-ar întâmpla cu afacerea? Testamentul tău o desemnează pe sora ta ca beneficiar. Așa cum ai insistat, în ciuda recomandărilor mele, iar moșteni totul. Mi s-a tăiat respirația. Scrisesem acel testament acum 3 ani, când credeam că Madison este doar imatură, nu criminală. Și dacă Madison moștenește, ce se întâmplă cu Emma? Ca fiica lui Madison, Emma ar moșteni în cele din urmă de la mama ei. De ce întrebi, James? Am nevoie să vii mâine dimineață. Am dovezi că Madison plănuiește să mă omoare. Tăcere. Apoi, Scarlett, aceasta este o acuzație extrem de serioasă. Am capturi de ecran cu ea planificând asasinarea mea cu cineva pe care l-a angajat. A discutat despre sabotajul liniei de frână și sincronizarea acestuia cu călătoriile mele de afaceri. Doamne Dumnezeule! Ai contactat poliția. Am vrut să vorbesc cu tine mai întâi. Este implicat un copil. Emma a fost traumatizată de faptul că a auzit accidental aceste planuri. Așa am aflat eu. Voi fi acolo la ora 8. Nu merge nicăieri singură și nu lăsa pe Madison să știe că ești conștientă de ceva. După ce am încheiat apelul, am petrecut ore întregi cercetând tot ce puteam despre Ricome. Jurnalele de chat ale lui Madison arătau plăți către cineva cu e-mailul Rayom. A protonmail.com. O căutare rapidă a dezvăluit Rico Martinez, 34 de ani, cu un istoric de acuzații de agresiune și implicare suspectă în mai multe decese accidentale în ultimul deceniu. Sora mi-a angajase un profesionist. În dimineața următoare, James a sosit purtând 2 căni mari de cafea și având expresia sumbră a cuiva care clar pierduse somnul din cauza conversației noastre. Arată-mi tot, i-a spus el. L-am condus prin capturile de ecran, accesul la computer, revelația inițială a Emmei și documentele falsificate pe care Madison le pregătise pentru după moartea mea. Acesta este sofisticat, i-a spus el în cele din urmă. I-a planificat asta de luni de zile, poate chiar mai mult. Testamentul fals, înregistrările de datorii false, comunicarea cu un criminal cunoscut. Asta nu este un impuls. Asta este premeditare. Ce facem? Sunăm imediat la poliție. Dar Scarlett, trebuie să înțelegi. Odată ce facem acest raport, totul se schimbă. Emma va fi probabil plasată în custodie protectoare. Madison va fi arestată. Familia ta, așa cum știi, se termină astăzi. M-am gândit la fața terifiată a Emmei, la cei 5 ani de tăcere, la greutatea secretelor pe care niciun copil nu ar trebui să le poarte. Familia mea s-a terminat în ziua în care Madison a decis să angajeze pe cineva să mă omoare. Am spus. Emma merită mai mult decât o mamă care o implică în conspirații de crimă. James a dat din cap și a scos telefonul. Sunt la detectivul Sarah Mitchell. Ea se specializează în crimele familiale și are experiență cu cazuri care implică copii ca martori. În timp ce făcea apelul, mi-am dat seama că mai era ceva ce trebuia să fac. Madison se aștepta să fiu moartă în câteva zile. În loc să joc doar apărarea, poate era timpul să întorc propriul plan împotriva ei. Când James a terminat cu detectivul, mi-am expus ideea. Absolut nu, a spus el imediat. Nu te folosești ca momială, James. Gândește-te la asta. Avem dovezi de planificare, dar nu de tentativă de omor. Dacă Madison ajunge la închisoare, vreau acuzații care să se mențină. Vreau ca asta să fie atât de bine fundamentată încât să nu mai aibă niciodată ocazia să o rănească pe Emma din nou. Și dacă ceva nu merge conform planului tău, atunci vei avea dovezi foarte clare de crimă, nu doar de conspirație. M-a privit timp de un moment lung.
Vorbești despre a merge deliberat într-o tentativă de asasinat. Vorbesc despre a mă asigura că sora mea nu va avea niciodată ocazia să traumatizeze un alt copil sau să plănuiască o altă crimă. Când detectivul Mitchell a sosit cu o oră mai târziu, a revizuit dovenile cu minuțiozitatea cuiva care a văzut prea multe trădări familiale. Întrebările ei erau ascuțite, directe și complet concentrate pe siguranța Emei. Copilul a trăit cu această cunoștință cât timp? A întrebat. Posibil săptămâni sau luni, am răspuns. A fost practic mută timp de 5 ani de când tatăl ei a plecat. Acum, mă întreb dacă asta este legat de tiparele de comportament ale Madison. Va trebui să o intervievăm pe Emma cu un psiholog pentru copii prezent. Dar, doamna Anderson, trebuie să vă sfătuiesc împotriva oricărui plan care vă pune în pericol. Putem să o arestăm pe sora dumneavoastră doar pe baza acuzațiilor de conspirație. Detectiv. Sora mea a angajat un asasin profesionist și are planuri de rezervă. Dacă Rico Martinez nu finalizează această muncă, va găsi pe altcineva. Aș prefera să închei asta permanent. După încă 2 ore de discuții, am dezvoltat un plan care a satisfăcut atât nevoia mea de justiție, cât și cerința detectivului pentru siguranță. Madison era pe cale să descopere că planificarea unei crime și executarea acesteia cu succes erau 2 lucruri foarte diferite, mai ales când victima ta intenționată știa exact ce plănuiai. În dimineața următoare, am sunat-o pe Madison pentru a verifica situația ei cu instalațiile, forțându-mi vocea să sune îngrijorată și ușor stresată. Oh, a fost un coșmar, i-a suspinat ea dramatic. Întreaga conductă principală s-a spart. Există daune cauzate de apă în toată aripa estică, iar antreprenorul spune că va dura cel puțin încă o săptămână. E groaznic. Emma se descurcă bine, dar trebuie să vorbesc cu tine despre ceva legat de muncă. Ce s-a întâmplat? Clientul din Vancouver vrea să ne grăbească întâlnirea pentru a discuta despre piesele personalizate pentru noile lor locații de magazin. Trebuie să conduc acolo mâine dimineață în loc să aștept până săptămâna viitoare. Practic, puteam auzi pulsul lui Madison accelerând prin telefon. E brusc, știu, dar oferă să tripleze comanda dacă putem acomoda schimbarea de termen. E prea mulți bani pentru a renunța. Vei conduce. Perfect. I-a luat momiala exact așa cum anticipaseră detectivul Mitchell și cu mine. Da, voi lua ruta montană, ca de obicei. E mai rapid decât să zbor cu toate întârzierile de securitate și pot transporta piesele de probă în siguranță în mașina mea. Scarlett, poate ar trebui să aștepți. Prognoza meteo arată posibile ninsori, iar acele drumuri montane pot fi periculoase. Îngrijorarea din vocea ei era atât de convingătoare încât, pentru o clipă, aproape că am uitat că încerca să mă omoare. Voi fi atentă, am asigurat-o, de fapt. Ți-ar deranja dacă l-aș împrumuta pe Rico pentru drum? Știu că a făcut călătorii lungi pentru tine înainte și m-aș simți mai în siguranță având un șofer experimentat. Tăcerea care a urmat era încărcată. Madison probabil calcula dacă oferea asasinului ei angajat acces direct la mine era prea evident sau dacă putea să pară că doar era de ajutor. Rico, nu sunt sigură că e disponibil. Ai putea verifica. Aș aprecia foarte mult liniștea sufletească. Lasă-mă să-l sun și să văd. 20 de minute mai târziu, a sunat înapoi. Vești bune. Rico a spus că ar fi bucuros să conducă pentru tine. Cunoaște foarte bine acele rute montane. Mă îndoiesc. E minunat. Poate să mă ia la ora 6 dimineața. Va trebui să plecăm de vreme pentru a ajunge la întâlnirea de după amiază. Va fi acolo. Scarlett, te rog, ai grijă. Te iubesc. Sinceritatea din vocea ei era înfricoșătoare. Sora mea putea să-mi spună că mă iubește în timp ce aranja activ moartea mea. Această formă de compartimentare sugera un nivel de disfuncție psihologică pe care nu l-am recunoscut niciodată înainte. După ce am încheiat apelul, am sunat-o pe detectivul Mitchell pentru a confirma că totul era în ordine. Echipa de supraveghere va fi poziționată de-a lungul rutei tale, m-a asigurat ea. Vehiculul lui Rico va avea dispozitive de urmărire, iar tu vei purta atât un microfon, cât și un tracker GPS. În momentul în care el va face vreo mișcare pentru a sabota mașina ta sau a te răni, vom interveni. Ce se întâmplă cu Emma?
Serviciile de protecție a copilului o vor lua în custodie protectoare mâine dimineață, înainte de arestare. Va fi în siguranță, indiferent de ce se va întâmpla. În acea seară, am așezat-o pe Emma pentru o conversație pe care nu mi-am imaginat niciodată că va trebui să o am. Mâine, niște oameni foarte drăguți se vor ocupa de tine în timp ce eu mă ocup de niște probleme de adulți cu mama ta. Ochii ei s-au lărgit. E mama în probleme din cauza mesajelor înfricoșătoare de pe computer? Da, drăguța mea. Dar problemele sunt din cauza alegerilor pe care le-a făcut mama ta, nu din cauza ceea ce ai făcut tu arătându-mi acele mesaje. Ai ajutat să mă menții în siguranță. O voi mai vedea din nou. Absolut. Asta este doar temporar, în timp ce poliția se asigură că toată lumea este în siguranță. O voi mai vedea pe mama. Această întrebare mi-a frânt inima. Cum explici unei fetițe de 8 ani că mama ei va merge la închisoare pentru tentativă de omor? Nu știu încă, Emma, dar îți promit că vei avea întotdeauna pe cineva care te iubește și care va avea grijă de tine. I-a dat din cap solemn, apoi m-a îmbrățișat mai strâns decât o făcuse vreodată înainte. În acea noapte, abia am dormit. În 12 ore, mă voi urca într-o mașină cu un bărbat angajat să mă omoare, având încredere că supravegherea poliției și protocoalele de siguranță vor împiedica planul surorii mele să reușească. Dar mai mult decât siguranța mea, eram îngrijorată pentru Emma. A petrecut 5 ani fără să poată vorbi, traumatizată de tot ce a văzut sau auzit în casa lui Madison. Mâine o va elibera de acea traumă sau îi va adăuga o altă pătură. La ora 5:30 AM, am privit din fereastra bucătăriei cum mașinile de poliție neidentificate se poziționau în jurul cartierului meu. Vocea detectivului Mitchell s-a auzit prin căștile aproape invizibile pe care mi le-au montat. Suntem în poziție. Scarlett, amintește-ți, acționează natural, dar nu lua riscuri inutile. În momentul în care te simți nesigură, spune fraza de cod. La exact ora 6 AM, o limuzină neagră a intrat în curtea mea. Rico Martinez arăta exact ca tipul de bărbat pe care sora mea l-ar angaja pentru omor. Profesional, nesemnificativ și complet confortabil cu violența. E timpul să aflu dacă sunt suficient de curajoasă să mă urc într-o mașină cu propriul meu asasin. Rico a ieșit din limuzină cu un zâmbet exersat. Tipul de expresie de servicii pentru clienți, care probabil îl făcea să pară de încredere pentru clienții neavizați. Înălțime medie, trăsături uitabile, purtând un uniformă de șofer care părea suficient de legitimă pentru a trece o inspecție casuală. Doamna Anderson, eu sunt Rico. Sora ta a spus că ai nevoie de transport către Vancouver. Îți mulțumesc foarte mult pentru că ai acceptat cererea de ultim moment, am spus, punându-mi geanta pe umăr și ridicând valiza care conținea mostre de bijuterii false. Apreciez cu adevărat că am un șofer experimentat pentru aceste drumuri montane. Privirea lui a rămas pe valiza mea doar un moment prea mult. Fericit să ajut familia. În timp ce îmi deschidea ușa pasagerului, am auzit vocea detectivului Mitchell prin căștile mele. Ținta a fost achiziționată. Echipele de supraveghere sunt în poziție pe parcursul rutei tale. Prima oră de condus s-a trecut normal. Rico a făcut o conversație de complezență despre trafic, vreme și pasul montan care urma. Părea cu adevărat profesionist, chiar fermecător. Dacă nu aș fi știut că plănuiește să mă omoare, l-aș fi putut considera plăcut. Dar am observat detalii mici care îi dezvăluiau adevărata natură. Modul în care ochii lui scanează constant oglinzile și drumurile laterale, verificând dacă suntem urmăriți sau dacă sunt martori. Cum își poziționase un mic set de unelte la îndemână între scaunele noastre. Modul metodic în care a testat volanul și frânele în prima parte a călătoriei noastre, familiarizându-se cu reacțiile vehiculului. Sora ta a menționat că extindeți afacerea internațională, i-a spus el în timp ce intram în pasul montan. Trebuie să fie interesant. A fost multă muncă, dar da, mi-am dedicat întreaga viață construirii a ceea ce a început mama mea. Afacerile de familie sunt speciale. Toată acea istorie și tradiție transmițându-se, ironia de a discuta despre moștenirea familiei cu omul angajat să pună capăt celei a mea nu mi-a scăpat. Pe măsură ce urca mai sus în munți, Rico a început să arunce priviri mai frecvente către anumite repere. Am recunoscut zona din briefingul detectivului Mitchell.
Mai multe porțiuni izolate unde un accident ar părea credibil și ajutorul ar întârzia să apară. Peisaj frumos aici sus, i-a comentat Rico, oprind într-o zonă de observație. Te deranjează dacă ne oprim pentru un minut? Vreau să verific frânele înainte, să intrăm în secțiunile mai abrupte. Pulsul meu a crescut, dar mi-am păstrat vocea casuală. Desigur, siguranța pe primul loc. Rico a ieșit și s-a îndreptat spre partea din fața mașinii, cu setul de unelte în mână. Prin căștile mele, am auzit vocea urgentă a detectivului Mitchell. Accesează sistemul de frânare. Echipa 2, interveniți acum. Dar înainte ca echipa de supraveghere să ne poată ajunge, Rico s-a îndreptat și s-a întors la volan cu o expresie mulțumită. Totul arată bine, i-a spus el, ești gata să continuăm? În următoarele 20 de minute, Rico a condus normal în timp ce eu stăteam cu o tensiune crescândă, așteptând defecțiunea frânelor care ar semna la adevăratul început al tentativei sale de asasinat. Echipele de supraveghere ale poliției ne-au urmărit de la o distanță discretă, pregătite să intervină în momentul în care ceva ar merge prost. Apoi, pe măsură ce ne apropiam de o serie de curbe deosebit de periculoase, Rico a accelerat brusc. Ține-te bine, i-a spus el. Vocea lui s-a schimbat complet de la profesională la prădătoare. Asta ar putea deveni interesant. A apăsat pedala de frână. Nimic nu s-a întâmplat. Mașina continua să câștige viteză pe măsură ce ne apropiam de o curbă strânsă cu o prăpastie de 200 de picioare pe o parte. Expresia lui Rico s-a schimbat de la o amenințare controlată la o panică genuină pe măsură ce și-a dat seama că frânele erau complet nefuncționale. Ce naiba, i-a murmurat el, apăsând frenetic pedala în timp ce trăgea de frâna de urgență. Asta nu a funcționat nici ea. Prin căștile mele, vocea detectivului Mitchell era urgentă, dar controlată. Defecțiunea frânelor confirmată. Vehiculele de intervenție se îndreptau spre noi, dar ne mișcam prea repede pentru ca cineva să ne prindă înainte de viraj. Rico a apucat mânerul ușii, planificând evident să sară din vehiculul în mișcare și să mă lase să mor în accident. Dar, pe măsură ce a tras de mâner, nimic nu s-a întâmplat. Ușa nu se deschidea. Ce-ai făcut? I-a săsit el la mine. Nimic, i-am spus eu cu sinceritate, deși începeam să înțeleg ce se întâmplase. Dar cred că ar trebui să știi. Detectivul Mitchell îți trimite salutări. Fața lui Rico s-a făcut albă pe măsură ce vehiculele de poliție apăreau în fața noastră, formând o barieră care avea să oprească mașina noastră înainte de a ajunge la curbele periculoase. În spatele nostru, mai multe unități de poliție se îndreptau să blocheze orice rute de evadare. Pe măsură ce mașina noastră a ajuns în cele din urmă la oprire controlată împotriva barierei de poliție, am văzut cum Rico a înțeles pe deplin că căzuse într-o capcană. Liniile de frână fuseseră sabotate, bineînțeles, de tehnicieni de poliție care se asiguraseră că planul lui va eșua exact în momentul și locul potrivit pentru a aduna dovezi maxime. Rico Martinez, asasin profesionist, tocmai se mărturisise pentru tentativă de omor în timp ce era filmat de camere ascunse și înregistrat prin multiple dispozitive de supraveghere. Și undeva în valea de mai jos, Madison era pe cale să descopere că angajarea cuiva pentru a-ți omori sora funcționează mai bine în teorie decât în practică. Rico Martinez, a spus detectivul Mitchell, apărând la fereastra lui cu cătușe. Ești arestat pentru tentativă de omor, conspirație pentru a comite omor și acuzații de racketeering federal. Pe măsură ce Rico era condus departe, mi-am dat seama că planul surorii mele reușise într-un mod pe care ea nu l-a intenționat niciodată. Oferise forțelor de ordine suficiente dovezi pentru a închide pe amândoi pentru o perioadă foarte lungă de timp. Ai experimentat vreodată o trădare atât de completă încât a schimbat tot ce credeai că știi despre familia ta. Lasă-ți gândurile în comentarii mai jos, pentru că această poveste abia începe. 2 ore mai târziu, stăteam în biroul detectivului Mitchell când telefonul ei a sunat cu vestea că Madison fusese arestată la casa de la țară. Se pare că umblase pe proprietate timp de ore întregi, verificându-și telefonul obsesiv, așteptând confirmarea că era moartă. În schimb, a primit confirmarea că era o idiotă. Tot continua să întrebe ofițerii care o arestaseră dacă au fost raportate accidente pe pasul montan. Mi-a spus detectivul Mitchell, clătinând din cap. Când i-au spus că nu, i-a spus de fapt, dar ar fi trebuit să fie unul până acum.
Uneori mă întreb dacă Madison a moștenit toate genele de frumusețe și eu am primit toate celulele cerebrale. Pe baza evenimentelor de astăzi, acea teorie pare din ce în ce mai plauibilă. Când au adus-o pe Madison la secții în cătușe, era încă convinsă că Rico nu reușise cumva să finalizeze o simplă sabotare a frânelor. Privirea ei, când detectivul Mitchell a redat înregistrările conversațiilor ei cu Rico, a fost neprețuită. Ca și cum ai prit pe cineva realizând că jucase șah în timp ce toți ceilalți jucau dame. Asta e imposibil, continua să spună Madison în timp ce își asculta propria voce plănuind uciderea mea. Mesajele sunt scoase din context. Ce context face ca liniile de frână să cedeze pe acele curbe să sune inocent? Își întrebă detectivul Mitchell cu o voce uscată. Avocatul lui Madison a sosit în decurs de o oră. Un avocat de apărare scump pe care se pare că l-a contactat cu săptămâni în urmă, ceea ce sugerează că se pregătea pentru posibilitatea de a fi prinsă. Planificare inteligentă, execuție teribilă, dovezile erau copăleșitoare. Capturi de ecran de pe propriul ei computer, înregistrări audio, transferuri financiare către Rico, documentele falsificate pe care le pregătise pentru după moartea mea, plus mărturia lui Rico, care includea descrieri detaliate ale întâlnirilor lor de planificare. Doamnă Weber, spuse avocatul în cele din urmă, recomand cu tărie să discutăm despre un acord de recunoaștere a vinovăției. Un acord de recunoaștere a vinovăției. Vocea lui Madison s-a rupt. Pentru ce? Nu am făcut nimic greșit. Chiar și avocatul ei scump se uita la ea de parcă și-a fi pierdut mințile. Camera de interogare avea sticlă cu un singur sens, iar eu am urmărit-o pe Madison cum trece prin negare, furie, negociere și o prăbușire psihologică completă în decurs de 2 ore. Continua să insiste că nu a vrut ca nimic rău să se întâmple, ceea ce este o modalitate fascinantă de a descrie angajarea unui asasin profesionist. Când detectivul Mitchell i-a arătat fotografiile cu Rico intervenind în sistemul de frânare, Madison a cedat în cele din urmă. Nu înțelegi, plânse ea. Aveam nevoie de bani. Conacul mă usucă de tot. Taxele pe proprietate sunt de 12.000 pe lună. Nu pot să-mi permit întreținerea, personalul, utilitățile. Urma să pierd tot ce mi-a lăsat mama. Așa că, ai decis să-ți ucizi sora. Vocea detectivului Mitchell era perfect plată. Voiam doar ceea ce era corect. Scarlett a obținut afacerea care face milioane. Eu am obținut clădiri frumoase care costă o avere de întreținut. Cum e asta corect? Ah, da. Pentru că, evident, soluția pentru a moșteni active scumpe este sora ucigaș. Sunt sigur că asta a avut mama în minte când a scris testamentul ei. Cea mai îngrijorătoare parte a fost lipsa completă de remușcare a lui Madison în legătură cu implicarea Emmei. Când detectivul Mitchell a întrebat despre traumatizarea fiicei ei de 8 ani, Madison a spus de fapt: Emma trebuie să înțeleagă că familia are grijă de familie. Prin familia are grijă de familie, se pare că a vrut să spună că copiii ar trebui să-și ajute mamele să planifice crime. Obiective de parenting chiar acolo. În timp ce urmăream pe sora mea cum este amprentată și fotografiată pentru fotografia de încarcerare, am simțit ceva neașteptat. Milă. Nu suficientă pentru a ierta tentativa de umor, evident. Dar milă pentru cineva atât de fundamental distrus, încât credea că a mă ucide era mai ușor decât a vinde un conac. Madison a fost întotdeauna răsfățată, dar nu realizasem niciodată că era, de asemenea, complet deluzională în legătură cu modul în care funcționează banii, moștenirea și decența umană de bază. Audierea a fost programată pentru dimineața următoare. Madison urma să fie reținută fără cauțiune, clasificată ca un risc de evadare din cauza naturii premeditate a crimelor sale. Emma era în siguranță în custodia protectoare, probabil având prima noapte liniștită de somn pe care o avea de luni de zile, iar eu eram în viață, ceea ce părea să o irite pe Madison mai mult decât orice altceva în legătură cu întreaga situație. Mâine vom afla dacă sistemul de justiție ia în serios tentativa de umor așa cum speram că o va face. Procesul s-a desfășurat mai repede decât se aștepta cineva. Parțial pentru că dovezile Madison erau atât de copăleșitoare și parțial pentru că strategia ei de apărare părea să fie să se comporte cât mai lipsit de empatie posibil în fața juriului. Avocatul ei a încercat să argumenteze o nebunie temporară din cauza stresului financiar,
ceea ce ar fi putut funcționa dacă Madison nu ar fi petrecut luni întregi planificând metodic moartea mea cu abilitățile organizatorice ale unui manager de proiect. Doamnelor și domnilor din juriu, a spus procurorul în timpul declarațiilor de deschidere, aceasta nu a fost o crimă pasională. Aceasta a fost un plan de afaceri cu omorul ca rezultat dorit. Nu a greșit. Madison avea foi de calcul. Acuzarea difuzată înregistrări cu Madison discutând despre momentul optim, planuri de rezervă în cazul în care sabotajul frânei lui Rico ar eșua și plăți de contingență pentru servicii suplimentare dacă aș supraviețui primei încercări. Ea abordase asasinarea mea cu aceeași atenție la detalii pe care majoritatea oamenilor o folosesc pentru planificarea anunților. Rico a depus mărturie ca parte a acordului său de pledoarie, descriind întâlnirile lor în detalii excruciatoare. Se pare că Madison îi furnizase programul meu, rutele mele obișnuite de condus, informațiile despre vehiculul meu și fotografii detaliate cu mine. Chiar cercetase cele mai bune locații pentru accidente accidentale și probabilitatea ratelor de supraviețuire pentru diferite tipuri de traume vehiculare. Acuzatul era extrem de meticulos. Rico a spus instanței că ea dorea să fie pregătite mai multe scenarii. Dacă eșecul frânei nu funcționa, discuta despre incendii de vehicule, accidente pe autostrade implicând alți șoferi și jafuri regizate care au mers prost. Madison construise literalmente un meniu de omor. Eram aproape impresionat de nivelul de planificare. Dacă nu ar fi fost, știți, concentrat pe a omor. Cazul apărării s-a prăbușit când au chemat-o pe Madison să depună mărturie în propria apărare. Împotriva sfatului evident al avocatului ei, ea a insistat să urce pe bancă pentru a corecta situația. Nu am vrut niciodată să o rănesc pe Scarlett, el a spus ea juraților cu lacrimi în ochi. Voiam doar ceea ce era în mod legitim al meu. Și ce anume era în mod legitim al tău? I-a întrebat procurorul în timpul interogatoriului. Afacerea, adevărata moștenire. Sora mea a primit tot ce era valoros în timp ce eu am primit clădiri frumoase pe care nu mi le pot permite să le întrețin. Așadar, ai angajat pe domnul Martinez să-și omoare sora pentru că voiai moștenirea ei. Asta nu este cum aș formula eu. Cum ai formula? Madison a făcut o pauză, realizând clar că a căzut într-o capcană. Aș spune că încercam să corectez o situație nedreaptă. Procurorul a lăsat acea afirmație să plutească în aer pentru un moment. Prin omorârea surorii tale, asigurându-te că activele familiei sunt distribuite mai echitabil. Chiar și judecătorul părea incredul. Madison tocmai își mărturisise crima premeditată în timp ce încerca să explice de ce nu era vinovată de crima premeditată. Fața avocatului ei a trecut prin mai multe schimbări interesante de culoare în timpul acestei mărturii. Juriul a deliberat timp de mai puțin de 3 ore. Madison a fost condamnată pentru toate acuzațiile. Conspirație pentru a comite crimă, tentativă de crimă, solicitare de crimă și fraudă financiară legată de documentele falsificate. Rico a primit 12 ani de închisoare federală cu acuzații suplimentare pentru racketeering și operarea unei întreprinderi criminale. Se pare că nu eram primul său client. Madison a primit 18 ani de închisoare de stat fără posibilitatea de eliberare condiționată pentru primii 10 ani, din cauza naturii premeditate a crimelor sale și implicării unui minor în planificarea sa. Când judecătorul i-a citit sentința, Madison a părut de fapt surprinsă, de parcă se aștepta cu adevărat la o pedeapsă cu suspendare sau muncă în folosul comunității. Onorată instanță, vi-a spus ea, ridicându-se în picioare în ciuda faptului că avocatul ei o trăgea de braț. Cred că a fost o greșeală. Eu sunt victima aici. Sora mea a primit moștenirea valoroasă. Doamnă Weber, judecătorul a răspuns rece, sora ta a obținut moștenirea pe care a câștigat-o prin ani de muncă. Tu ai primit exact ceea ce meritai prin alegerile tale. Această sentință reflectă gravitatea încercării de a ucide un membru al familiei pentru câștig financiar. Apelurile lui Madison au fost depuse în termen de o lună și respinse la fel de repede. Se pare că mărturisirile înregistrate și mărturiile asasinilor angajați nu lasă mult loc pentru manevre legale. Când am părăsit tribunalul în acea zi finală, mi-am dat seama că Madison avusese dreptate în privința unui lucru. Distribuția moștenirii nu fusese corectă. Ea merita mult mai puțin decât a obținut. La 3 luni după condamnarea lui Madison, am primit un apel care mi-a frânt inima în cel mai bun mod posibil.
Doamna Anderson, a spus doamna Thompson de la Serviciile de Protecție a Copilului. Emma a întrebat constant despre tine. Ar vrea să te vadă dacă ești disponibilă. Am fost la instituție în termen de o oră. Emma stătea într-o mică cameră de joacă desenând cu acolorate. Când m-a văzut, a ridicat privirea cu ochii care păreau mai luminoși cumva, mai puțin împovărați decât îi văzusem în ultimii ani. Mătușă Scarlett, i-a spus ea liniștit, apoi a alergat să mă îmbrățișeze. Bună, drăguță! Ce mai faci? Mai bine, i-a spus ea simplu. Doctorii drăguți de aici m-au ajutat să vorbesc despre lucruri înfricoșătoare. Doctorița Sarah Mitchell, psihologul pentru copii desemnat cazului Emmei, s-a alăturat vizitei noastre. I-a explicat că Emma a făcut progrese remarcabile în terapie, fiind în sfârșit capabilă să proceseze trauma pe care o purta. Emma a fost foarte curajoasă în a-și împărtăși experiențele. Mitchell mi-a spus că ea ne-a povestit despre cum se simțea responsabilă pentru păstrarea secretelor de familie și despre frica de a vorbi pentru că nu voia să supere pe nimeni. M-am gândit că dacă vorbesc despre mesajele înfricoșătoare de pe computer, mama va avea probleme, a șoptit Emma. Dar apoi m-am gândit că dacă nu vorbesc, tu vei muri. Nu știam ce să fac. Inima mea s-a sfârmat pentru această fetiță mică care a fost forțată să aleagă între a-și proteja mama și a mă proteja pe mine. Ai făcut exact ceea ce trebuia, Emma. Mi-ai salvat viața fiind destul de curajoasă să-mi spui adevărul. Mitchell spune, mama a făcut alegeri proaste, dar asta nu înseamnă că eu sunt proastă. Cu siguranță nu ești proastă, draga mea. Ești minunată. După mai multe vizite și verificări amănunțite, procesul judiciar a început pentru a mi transfera custodia în mod permanent. Drepturile parentale ale lui Madison au fost terminate din cauza condamnării sale și a prejudiciului psihologic pe care l-a cauzat lui Emma prin comportamentul său criminal. Cea mai dificilă parte a venit când asistentul social a întrebat-o pe Emma dacă vrea să o viziteze pe Madison în închisoare. Nu, a spus Emma imediat, apoi a părut îngrijorată. E rău. Deloc, draga mea. Am asigurat-o. Nu trebuie să vezi pe nimeni care te face să te simți speriată sau inconfortabilă. Mitchell a explicat că refuzul lui Emma de a o vedea pe Madison era de fapt un comportament sănătos de stabilire a limitelor, arătând că învăța să-și prioritizeze propria siguranță emoțională. Multe copii în situația lui Emma se simt vinovați că nu vor să-și vadă un părinte încarcerat, mi-a spus ea în privat. Capacitatea lui Emma de a-și exprima clar preferința arată o creștere emoțională semnificativă. Audierea finală pentru custodie a fost remarcabil de simplă. Avocatul lui Madison nu a contestat nici măcar petiția mea. Se pare că i-a spus să nu se opună. Clientul meu crede că acest aranjament este în interesul copilului. I-a spus judecătorului. A fost posibil prima decizie altruistă pe care Madison a luat-o în ani și a făcut-o dintr-o celulă de închisoare. Când judecătorul Rodriguez mi-a acordat oficial custodia totală a lui Emma, am simțit ceva ce nu mai experimentasem de când a murit mama. Satisfacția profundă a responsabilității familiale care vine din alegere, nu din obligație. Felicitări, i-a șoptit Emma în timp ce ieșeam împreună din tribunal. Ești prinsă cu mine acum. Am râs, amintindu-mi că ea își dezvolta cu siguranță propriul simț al umorului. Sunt destul de sigur că eu sunt cel norocos în acest aranjament. În acea seară, în timp ce Emma mă ajuta să pregătesc cina în bucătăria mea, bucătăria noastră acum, s-a oprit brusc din amestecatul sosului de paste și s-a uitat la mine serios. Mătușă Scarlett, da. Crezi că mama mă va duce dor? Întrebarea era atât de inocentă și complicată încât a trebuit să mă așez la masa din bucătărie pentru a-i răspunde corespunzător. Cred că mama ta te iubește foarte mult, chiar dacă a făcut alegeri groaznice. Dar Emma, uneori, a iubi pe cineva înseamnă să-i lași să fie în siguranță și fericiți cu altcineva. Emma a dat din cap gânditor. Ca și cum ai iubit suficient ca să mă salvezi de secretele înfricoșătoare. Exact așa. Pe măsură ce terminam de pregătit cina împreună, mi-am dat seama că planul lui Madison a reușit într-un mod pe care ea nu l-a intenționat niciodată. Mi-a oferit familia pe care nu știam că o vreau. Diferența era că de data aceasta era construită pe adevăr în loc de secrete, iubire în loc de manipulare și alegere în loc de obligație. Transformarea Emmei în lunile următoare a fost cu adevărat miraculoasă.
Cu terapie constantă, un mediu de acasă stabil și libertatea de a vorbi fără frică, a început să înflorească în copilul încrezător și vorbăreț care a fost întotdeauna în interiorul ei. Dr. Mitchell a explicat că cei 5 ani de mutism selectiv a Emei au fost un răspuns la trauma provocată de haosul emoțional din gospodăria lui Madison. Copiii adesea devin tăcuți atunci când procesează situații copăleșitoare, mi-a spus ea în timpul uneia dintre întâlnirile noastre lunare. Emma se proteja prin faptul că nu vorbea, dar se și pedepsise pentru că știa lucruri pe care simțea că nu ar trebui să le știe. Revelația a venit în timpul unei sesiuni de terapie, când Emma a descris în sfârșit prima dată când a auzit-o pe Madison vorbind despre cum să scape de mine. Trebuia să dorm, vi-a spus Emma doctorului Mitchell în timp ce eu ascultam din camera de observație. Dar mama vorbea foarte tare la telefon despre cum mătușa Scarlett avea prea mult și trebuia să împărtășească. Apoi a spus că poate există modalități de a se asigura că împărtășirea se întâmplă mai repede. Emma avea 6 ani când a auzit prima dată cum mama ei discuta planuri de a mi face rău. Timp de 2 ani, a purtat acea cunoștință, fără înțelege pe deplin ce înseamnă, dar simțind că este periculos și greșit. M-am gândit că dacă nu vorbesc despre asta, poate că nu se va întâmpla, a explicat Emma. Dar apoi a devenit din ce în ce mai înfricoșător și m-am gândit că dacă nu vorbesc deloc, poate că nimic rău nu se va întâmpla nimănui. Copilul își dăduse literalmente vocea pentru încerca să împiedice mama să comită o crimă. Greutatea acelui sacrificiu m-a făcut să plâng ore întregi după acea sesiune. Dar acum, trăind într-un mediu în care adevărul era în siguranță, Emma își regăsea din nou vocea și descoperea că avea destul de multe de spus. Mătușa Scarlett, a anunțat ea într-o dimineață la micul dejun. Am decis că vreau să învăț pianul. Asta sună minunat. Există un motiv anume. Ei bine, am fost tăcut atât de mult timp, încât acum vreau să fac cât mai mult zgomot posibil. Pianul pare un început bun. Am înscris-o imediat la lecții. Emma a început, de asemenea, să pună întrebări despre afacere, arătând o curiozitate sinceră față de designurile de bijuterii și poveștile din spatele diferitelor pietre prețioase. Avea un ochi pentru culoare și detaliu care mă amintea puternic de mama. Pot să ajut și eu uneori? A întrebat ea într-o după-amiază în timp ce lucram la schițele de design acasă. Promit că nu voi sparge nimic scump. Cred că asta s-ar putea aranja. A privi cum Emma își descoperă propria personalitate și interese era ca și cum ai privi o floare înflorind în fast forward. Era amuzantă, perspicace, surprinzător de înțeleaptă pentru vârsta ei și complet neînfricată în a-și exprima opiniile. Cred că acea colier ar arăta mai bine cu pietre albastre în loc de verzi, mi-a spus ea cu un ton firesk în timp ce revizuia o prezentare pentru un client. Verde îi face pe oameni să se gândească la sentimente de rău, dar albastru îi face să se gândească la sentimente de calm. Nu avea dreptate. Am ajustat designul, iar clientul l-a adorat. Ședințele de terapie de vorbire ale Emei s-au concentrat pe construirea încrederii în situații sociale, deoarece a petrecut atât de mulți ani evitând interacțiunea cu alți copii. Este remarcabil de articulată pentru cineva care a stat atât de mult fără să vorbească. Terapeutul ei de vorbire mi-a spus că parcă își compunea conversații complete în minte și aștepta doar un spațiu sigur pentru a-l împărtăși. La școală, Emma și-a făcut rapid prieteni și a devenit cunoscută pentru că era unul dintre cei mai vorbăreți copii din clasă. Profesorul ei a menționat că părea să aibă o sursă nesfârșită de povești de spus, ca și cum ar fi compensat anii de tăcere. Dar cea mai semnificativă schimbare a venit într-o seară din octombrie, la 6 luni după ce s-a mutat cu mine permanent. Citeam împreună înainte de culcare, când Emma s-a oprit brusc în mijlocul unei pagini și m-a privit cu o expresie serioasă. Pot să te întreb ceva important? Desigur. Ar fi în regulă dacă te-aș numi mamă în loc de mătușa Scarlett? Mi-a tăiat respirația. Emma, asta m-ar face incredibil de fericită. Dar ești sigură? Sunt sigură. Mamele sunt oameni care au grijă de tine, te iubesc și te protejează. Tu faci toate aceste lucruri. Madison m-a născut, dar tu ești mama mea. Am îmbrățișat-o strâns, simțind o completitudine pe care nu știam că îmi lipsește din viață. Te iubesc și eu, drăguța mea. Sunt onorată să fiu mama ta. În noaptea aceea, am stat trează gândindu-mă la cum cruzimea lui Madison a dus, fără să vrea, la cea mai frumoasă relație pe care am trăit-o vreodată.
Emma care mă numea mamă nu era despre a o înlocui pe Madison. Era despre a revendica dragostea și securitatea pe care le merita. Uneori, cele mai bune familii sunt cele pe care le construim din bucățile unora distruse. Până în primăvară, Emma și cu mine ne-am stabilit într-un ritm care părea natural și corect. M-a numit mamă de luni de zile, iar auza asta nu a devenit niciodată plictisitor. Dimpotrivă, îmi amintea zilnic că cele mai bune lucruri din viață vin adesea din cele mai rele circumstanțe. Afacerea cu bijuterii prospera dincolo de orice îmi imaginam când mama mi-a lăsat-o prima dată. Expansiunea noastră internațională deschisese piețe în 12 țări, iar recent fusesem prezentate în articolul despre branduri de lux emergente din Vogue. Succesul se simțea diferit acum că aveam pe cineva cu care să-l împărtășesc. Mama, a spus Emma într-o sâmbătă dimineață în timp ce revizuiai schițele de design împreună. Ce vom face cu casa lui Madison? Stă doar acolo goală. Avea dreptate. Conacul fusese vacant de la arestarea lui Madison, costând bani și întreținere și taxe, fără să servi altui scop decât ca un memento al disfuncției familiale. Ce crezi că ar trebui să facem cu ea? Emma a considerat acest lucru serios. Am putea să o vindem și să punem banii deoparte pentru fondul meu de colegiu. Așa, ceva bun vine din ceva rău. La 8 ani și deja mai înțeleaptă decât cei mai mulți adulți pe care îi cunoșteam. Asta vom face. Vânzarea conacului lui Madison s-a simțit simbolică în moduri pe care nu le așteptam. Agentul imobiliar a estimat valoarea sa la puțin peste $1.000.000, după ce a ținut cont de costurile de întreținere amânate. Am înființat un fond de încredere pentru educația mei cu veniturile obținute, asigurându-mă că nu va trebui să se confrunte cu limitările financiare cu care m-am confruntat eu în facultate. Dar, mai important, vânzarea conacului însemna că în sfârșit puteam să ne mutăm în casa pe care Emma o moștenise de la mama, casa de la țară unde a început toată această nebunie cu urgența de instalații sanitare a lui Madison. Casa era perfectă pentru noi. Destul de mare pentru ca Emma să aibă spațiu să crească, destul de mică pentru a fi confortabilă și ușor de gestionat, și înconjurată de grădini unde putea să alerge și să se joace fără greutatea opresivă a așteptărilor familiale care să planeze asupra tuturor. Vreau să plantez o grădină de legume, a anunțat Emma în primul nostru weekend în noua casă. Și poate câteva flori care să atragă fluturi. Sună ca un plan minunat. Pe măsură ce exploram proprietatea împreună, Emma a găsit o cutie veche de bijuterie ascunsă într-un dulap în ceea ce fusese biroul mamei. Uite, mamă, e ceva înăuntru. Cutia conține o scrisoare scrisă de mama adresată nepoatei mele viitoare. Ochii mei s-au lățit în timp ce o citeam cu voce tare. Indiferent cine ești, de unde vii, sper să iubești această casă la fel de mult cum am făcut-o eu. Umplă cu râsete, înconjoară-o cu grădini și amintește-ți că familia nu este întotdeauna despre sânge. Uneori este despre alegere și dragoste și curajul de a proteja ceea ce contează cel mai mult. Emma a îmbrățișat scrisoarea la piept. Parcă bunica știa că vom ajunge aici împreună. Poate că știa. Mama a fost întotdeauna perceptivă în legătură cu adevărata natură a oamenilor. În seara aceea, în timp ce Emma cânta la pian în living, progresase remarcabil de repede și lucra la o versiune simplificată a sonatei la lună. Eu stăteam în biroul mamei, revizuind rapoarte de afaceri. Compania de bijuterii genera mai multe venituri ca niciodată. Piesele noastre personalizate erau rezervate cu 18 luni în avans, iar recent semnaserăm contracte exclusive cu 3 mari retaileri de lux. Succesul se simțea diferit față de așteptările mele. În loc de o validare sau mândrie, simțeam recunoștință. Recunoștință pentru munca pe care o iubeam. Pentru o fiică care îmi umple viața de bucurie și pentru că am supraviețuit încercării lui Madison de a distruge tot ce construisem. Mama, a strigat Emma din living. Vino să asculți asta. Am găsit-o cântând o melodie pe care nu o recunoșteam, ceva ce compusese singură. Era frumoasă, suficient de complexă pentru a fi interesantă, suficient de simplă pentru a fi elegantă, cu o fericire subiacente care părea să capteze tot ce era bun în noua noastră viață. Asta e incredibil, draga mea. Ce te-a inspirat? Mă gândeam la cât de în siguranță suntem acum, a spus ea simplu. Și cât de plăcut este să fac muzică în loc să păstrez secrete. În timp ce o ascultam pe Emma cântând,
Mi-am dat seama că planul lui Madison eșuase în toate modurile posibile. Vroia să-mi fure moștenirea și să-mi distrugă viața. În schimb, și-a pierdut libertatea, fiica, casa și orice pretenție la moștenirea familială pe care credea că o merită. Între timp, câștigasem o fiică, construisem o afacere prosperă și createse tipul de familie pe care mi l-am dorit întotdeauna, dar pe care nu credeam că îl pot avea. Uneori, cea mai bună răzbunare nu este deloc răzbunare. Uneori, este doar să trăiești bine. După 2 ani, stăteam în bucătăria casei noastre de la țară, privindu-le pe Emma alergând după fluturi în grădina pe care o plantase și o întreținea singură. La 10 ani, era încrezătoare, fericită și complet de nerecunoscut față de copilul traumatizat și tăcut care odată șoptise secrete teribile în holul meu. Afacerea cu bijuterii crescuse dincolo de cele mai optimiste proiecții ale mele. Acum aveam parteneri de vânzare cu amănuntul în 23 de țări, iar recent fusesem invitat să vorbesc la summitul internațional al bunurilor de lux despre construirea unui patrimoniu de brand autentic. Compania pe care mama a început-o cu un singur magazin genera acum venituri anuale de 8 cifre. Dar apriv cum Emma râde în timp ce un fluture monarh se așează pe degetul ei întins îmi amintea că adevăratul succes nu era măsurat în dolari sau recunoaștere internațională. Adevăratul succes era sunetul râsului unui copil umplând o casă care odată simboliza izolare și obligație, acum transformată într-o casă construită pe alegere și dragoste. Mama, a strigat Emma, alergând spre ușa bucătăriei. Fluturii iubesc lavanda pe care am plantat-o. Putem adăuga mai multă primăvara viitoare? Absolut. Aceasta este grădina ta. Poți planta orice te face fericită. Emma a zâmbit și s-a întors la observarea fluturilor, complet sigură de cunoștința că opiniile ei contează și dorințele ei vor fi respectate. Cu 6 luni în urmă, Emma primise prima și singura scrisoare de la Madison din închisoare. O citise cu atenție, apoi mi-a înmânat-o fără comentarii. Îmi este dor de tine în fiecare zi. A scris Madison. Îi sper că într-o zi vei înțelege că tot ce am făcut a fost pentru că te iubesc și am vrut să-ți asigur viitorul. Chiar și din închisoare, Madison rescria istoria, prezentându-se ca o mamă devotată, mai degrabă decât ca cineva care și-a traumatizat fiica în timp ce plănuia o crimă. Emma dictase un răspuns scurt. Sper că primești ajutor pentru a înțelege de ce alegerile tale rănesc oamenii. Sunt în siguranță și fericit acum. Poate într-o zi putem vorbi când ai învățat să spui adevărul, înțeleaptă dincolo de anii ei și complet neinteresată de a accepta narațiunea lui Madison despre martiriu. Apelurile lui Madison fuseseră toate epuizate. Ea și spășeau pedeapsă de 18 ani, fără posibilitate de eliberare condiționată timp de încă 7 ani. Conform dosarelor ei din închisoare, fusese plasată în izolare de 2 ori pentru că încercase să manipuleze alți deținuți să facă apeluri amenințătoare către afacerea mea. Unii oameni nu învață niciodată. Rico Martinez murise în închisoarea federală la puțin peste 1 an de la condamnare. Se pare că a fost victima altor deținuți care nu apreciau ucigașii profesioniști. Nu am simțit nicio satisfacție în moartea lui, dar nici tristețe. Își făcuse alegerile. Emma și cu mine am vizitat mormântul mamei la fiecare câteva luni, aducând flori proaspete și noutăți despre afacere și viața noastră împreună. Emma îi plăcea să-i povestească mamei despre progresul ei la pian, grădina ei și cărțile pe care le citea. Cred că bunica ar fi mândră de noi, i-a spus Emma în timpul celei mai recente vizite, aranjând cu grijă trandafiri galbeni în jurul pietrei funerare. Sunt sigură că ar fi. În acea seară, în timp ce Emma exersă la pian în sufragerie, telefonul meu a sunat cu vești care m-ar fi devastat acum 3 ani, dar acum abia le-am înregistrat. Mersoni a fost vocea unui asistent social de la Instituția Corecțională pentru Femei. Te sun pentru a te informa că sora ta, Madison Weber, a fost internată după ceea ce pare a fi o tentativă de sinucidere. Am tăcut pentru un moment, procesând informații care păreau simultan șocante și inevitabile. O să fie bine. Este stabilă. Tentativa nu a fost serioasă, mai mult o strigare de ajutor, conform personalului medical. A cerut să-și vadă fiica. Asta nu este posibil, am spus ferm. Emma nu este interesată să viziteze, iar eu nu o voi presa să schimbe părerea pentru manipularea emoțională a lui Madison. Înțeleg. Am vrut să te țin la curent ca tutore legal ale mei. După ce am închis, am stat în biroul mamei,
gândindu-mă la diferitele moduri în care oamenii răspund la consecințe. Emma a răspuns la traumă găsindu-și vocea și construind putere. Madison a răspuns la responsabilitate prin încercarea de manipulare din închisoare. Nu i-a menționat lui Emma internarea lui Madison. Ea merita să trăiască fără greutatea dramei psihologice continue a mamei sale biologice. Mai târziu în acea noapte, când am băgat-o pe Emma în pat, m-a privit cu expresia serioasă pe care o avea când procesa ceva important. Mamă, te gândești vreodată cum ar fi fost lucrurile dacă Madison nu ar fi încercat să te rănească uneori? Ce te-a făcut să te gândești la asta? Mă gândeam că, dacă nu ar fi făcut acele lucruri înfricoșătoare, poate că aș fi continuat să locuiesc cu ea, să păstrez secrete și să nu vorbesc. Așa că poate ceva bun a venit din ceva rău. Ce vrei să spui? Adică, poate că aveam nevoie să fiu salvată, chiar dacă s-a întâmplat într-un mod înfricoșător. Poate că acum sunt cine trebuia să fiu dintotdeauna. Am îmbrățișat-o strâns, minunându-mă de abilitatea acestui copil de a găsi sens și recunoștință în circumstanțe care ar distruge cele mai multe adulți. Ești exact cine trebuia să fii, draga mea, și sunt recunoscătoare în fiecare zi că ne-am găsit una pe cealaltă. Pe măsură ce Emma adormea, am mers prin casa noastră, cu adevărata noastră acum, plină de muzică și râsete și de acel tip de liniște care vine din construirea a ceva autentic în loc de a moșteni ceva gol. Madison a vrut să mă omoare pentru moștenire pe care credea că nu o merit. În schimb, a pierdut totul în timp ce mă oferea familia pe care nu știam că o vreau. A rămas în închisoare. Fără moștenire, fără fiică, fără viitor, fără moștenire, cu excepția distrugerii pe care a cauzat-o și devenisem exact ceea ce mă acuzase că sunt. Fiica care moștenise totul, construise ceva frumos din asta și refuzase să împărtășească cu oameni care preferau să distrugă decât să creeze. Diferența era că acum știam că am câștigat totul. Dacă această poveste a rezonat cu tine, asigură-te că dai like și te abonezi pentru mai multe povești reale despre trădarea în familie și găsirea puterii pe care nu știai că o ai. Lasă un comentariu mai jos despre propriile tale experiențe cu drama familială. Uneori, împărtășirea poveștilor noastre ne ajută să ne vindecăm de